arată cuvântul lui Dumnezeu că diavolul va intra cu oamenii lui Dumnezeu într-un conflict, aici cum a citit fratele Nelean, și conflictul acesta este mare. Dar cum se va sfârși conflictul acesta între noi și diavolul? Deci el va căuta să ne iei binecuvântările pământești, iar noi ne vom vinde ca să le avem. O să vină să spună frați pocăiți, frați păstori, frați diaconi, o să vină să vă spună, o să vă moară copiii de foame. Dacă nu vă microcipați, dacă nu vă însemnați, o să vă moară copiii de foame. Vi se va lua casa, vi se va lua autoturismul, vi se va lua contul din bancă și normal că se va duce absolut tot. Deci nu vom avea nici cont în bancă, nici casă, nici masă, nu vom avea nimic. Deci noi vom rămâne pur și simplu fără nimic, cu oamenii care nu vom accepta microciparea sau numărul 666. Deci nu vom avea absolut nimic, fraților. Noi trebuie să știm de la capătul locului și să știm că noi tot timpul ne-am bătut joc de jehoviști, pentru că jehoviștii spuneau că împărăția lui Dumnezeu e pe pământ. Și se pare că noi am lucrat pentru ei, adică pentru ei jehoviști. Lor le rămâne totul. Ei să vă bucura de ce am agonisit pe acest pământ și de aia caut să vă spun din toată inima, trebuie să ne pocăim ca Dumnezeu să ne înștiințeze cum să ne ferim și cum să ne păzim. Pentru că diavolul știe că omul în schimb pentru viața lui dă orice. Citiți în cartea lui Iov și veți vedea discuția între Dumnezeu și Satana. Știe. Și atunci normal că o să ne mai și îmbolnăvim, probabil că nu o să mai avem medicamente, nu o să mai avem nimic și mulți dintre noi vor pleca. Dar, spune cuvântul lui Dumnezeu tot în Apocalipsa, ferice de morții care mor în Domnul. În Domnul. Și Dumnezeu este acela care știe ce face cu poporul lui, care este la probabil că Dumnezeu îl va lua mai din timp, care e mai tare, Dumnezeu îl va lăsa ca mărturie pe pământ, pentru că niciodată Dumnezeu nu s-a lăsat. Vă rog mult de tot, nu vă mai bucurați de răpire, pentru că răpirea vine după necazul cel mare. Nu vă mai bucurați de răpire și noi nu îndeplinim condițiile de răpire. Noi suntem așa cum suntem, nu ne asemănăm nici cu Ilie, nici cu Enoch, nici cu alții. Să ne ajute Dumnezeu să ne pocăim, să fim mântuiți, dar de când cât despre răpire, noi suntem puțin cam departe de lucrul acesta. Și arată cuvântul lui Dumnezeu, am spus că nu vă spun de unde citesc, ca să puneți mâna să citiți, că eu mă bucur să fiți oameni înțelepți, oameni care studiați și cercetați, cuvântul lui Dumnezeu arată cum se va sfârși războiul nostru a celora care nu vrem să ne microcipăm, care nu vrem să ne alăturăm fiarei și nu vrem să ne supunem numelui, numărului. Nu ne interesează, pentru noi va fi foarte, foarte dificil. Și am văzut niște scaune de domnie și a celor ce ședeau pe ele li s-a dat judecata. Și am văzut sufletele celor ce li se tăiase capul din pricina mărturiei lui Iisus și din pricina cuvântului lui Dumnezeu și a celor ce nu se închinaseră fiarei și icoanei ei și nu primiseră semnul ei pe frunte și pe mână, ei au înviat și au împărățit cu Hristos 1000 de ani. Deci, ce s-a întâmplat cu oamenii care nu s-au microcipat? Li s-a tăiat capul. Cum se va întâmpla lucrul acesta de ni se va tăia capul? Categoric, pentru că în vremurile acelea pentru noi va fi o vreme de înstrâmtorare, o vreme care probabil vom fugi dintr-un loc în altul și cu siguranță, poate unii dintre noi până la urmă o să apelăm la vreun serviciu, da lor, care sunt în ziua de astăzi, și dacă apelezi probabil la un serviciu medical sau la un market pentru o bucată de pâine sau eu știu, greutățile nu că nu știu, dar nu vreau să le spun toate acum. Probabil că vom fi prinși la ghilotină pentru că aceasta va reveni cu siguranță și acolo ni se va tăia capul pentru că noi devenim un pericol public, nefiind probabil nici vaccinați, nici în bazele lor medicale, nici în bazele lor publice. Cu siguranță noi vom fi pentru ei ca niște oameni infecțioși sau bolnavi sau purtători de virus sau, mă rog, invenții din astea care vor fi și vor căuta să se scape de noi cât mai repede și cât mai bine. Deci arată cuvântul lui Dumnezeu în Apocalipsa că acelor oameni care au ținut mărturia lui Hristos și nu s-au închinat fiarei și icoanei ei, li s-a tăiat capul. Iată unde va conduce credința. Deci aici ne va duce pe noi credința în Iisus Hristos. Eu vă spun cu mare bucurie că aceste lucruri trebuie să se împlinească și nu sunt departe. Ele sunt toate pregătite, doar în câțiva ani se vor pune toate la punct și vor fi aplicate populației.
și cunoaștem din timp ce ni se întâmplă. Deci dacă vrei să rămâi cu Hristos, trebuie să știi că vei pierde totul. Vei pierde probabil copii, vei pierde probabil soție, vei pierde familie, să zic într-un cuvânt, vei pierde toate binecuvântările care le-ai agonisit pe acest pământ. Toate le vei pierde. Dar Domnul Iisus nu ne-a spus că dacă ne pocăim din pricina numelui Lui, ne va merge bine. Au spus că vom avea de suferit mult. Și Dumnezeu să ne întărească astăzi, pentru vremurile acelea, necontenit să putem să stăm în picioare. Cred că cu toții dorim acest lucru și nu vrem să luăm parte cu sfinții care nu au numele scris în cartea vieții. Deci noi trebuie să înțelegem că este chiar în biserică o luptă foarte mare între a promova aceste lucruri în vremurile acestea. În vremurile acestea. Ei ne-au învățat să plătim cu telefonul, ne-au învățat să plătim cu cardul, să întindem telefonul sau cardul, pe oriunde merg pe aici, pe unde locuiesc eu, nu să mai iau bani lichizi, trebuie plătit cu telefon, cu cardul sau diferite alte metode, tot felul de aplicații care poți plăti. Deci asta este un semnal de alarmă pentru poporul lui Dumnezeu, căci oamenii care nu vor să se închine diavolului, semnului fiarei, icoanei, totul aceste lucruri care vin, vor pătimi mult. Dar vom avea mântuire. Vom avea mântuire.